faptul că o femeie nu le mai face chiar pe toate este greu de suportat până chiar și pentru ea, pentru că o femeie obișnuită să aibă toată casa aliniată, curată, întotdeauna, mâncare, copii curați și să fie punctuală și bine în toate aspectele vieții ei, cu greu se adaptează atunci când, iată, încearcă să-și facă timp și pentru ea. Mai mult decât atât, partenerii de viață de foarte multe ori vin cu un anume protest, disconfort, exprimă faptul că nu le place direcția în care evoluează femeia și relația lor și atunci este greu de suportat. Mai mult decât atât, sunt foarte multe femei, da, dintre cele care au rămas în această dinamică a sacrificiului, care se opun, care judecă foarte tare, critică în continuare și atunci demersul ăsta nu este foarte ușor de îmbrățișat, iar femeile care încearcă să se schimbe un pic și să iasă din dinamica sacrificiului declară asta, cât de greu e primită această schimbare de către cei din jur.